Prea înțelepții mei prieteni, pentru a satisface curiozitatea celor care au fost în mai multe temple și lăcașuri sfinte în trecut, în prezent sau în viitor, a celor care caută să știe cum au fost construite acestea, ei bine, acest video vine și îți propune o parte științifică pe care am verificat-o din foarte multe surse pe care ți le expun în acest video despre cum multe locuri sfinte și lăcașuri ca și acesta din spatele meu de la Persepolis, din sudul Iranului, de lângă Shiraz, a fost construit acum mii de ani. Ei bine, a fost și este în continuare o mare enigmă despre cum aceste temple au fost construite, inclusiv piramidele din Mexic sau cele din Egipt, și mulți oameni încă se întreabă. S-au dezvoltat sute de teorii. S-au spus că cei din perioada din Atlanta, că ulterior că extraterestri, ulterior că niște nave spațiale, alteori că niște zei cu niște fierăstraie foarte puternice, diferite scule care nu mai există astăzi. Ei bine, toate sunt părți ale științei care nu le neg, dar nici nu le pun în valoare, pentru că eu însumi am fost în zeci de astfel de locuri și am căutat să înțeleg cum se poate să fie ele construite. Și astăzi, la Persepolis, încă o dovadă mi se arată, cum și în alte părți unde am văzut măiestria unor oameni care au ridicat temple în piatră enorme, pe care eu nu le puteam cuprinde în logica minții mele și nu știam ce să fac ca să reușesc să înțeleg cum acestea au fost construite. Ei bine, mi-am dorit de lungul modului în care am trăit să caut, să descoper, am citit, am răsfoit, am studiat științele altora, am mers să văd cum se poate ca în trecut unii oameni care n-aveau curent electric, n-aveau tehnologie, n-aveau măsurători la fel de exact cum sunt astăzi cu laserul, totuși reușeau să ridice niște temple care astăzi încă stau în picioare după mii de ani. Ei bine, am fost în multe continente, am fost în multe locuri și am văzut ceea ce am fost norocos să pot cuprinde, și anume am văzut acele pietre monolitice, megalitice de la Stonehenge din Marea Britanie, am văzut marele acropole din Atena, pietrele Karnak din Franța, pietrele sau templul din Perpericon al tracilor din Bulgaria, care se știe și s-a spus foarte clar că a fost templul lui Dionisus. Dio este Dumnezeu, cum este Teo în greacă, cum este Domnul Zeu în creștinism, și așa au fost templele închinate divinității. Am văzut templele lui Apollo în Siracusa, Sicilia, sau în Grecia, la Delphi. Am văzut marele zid chinezesc, piramidele de la Palenque din Mexic, templele uriașe, enorme de la Yaxchilan din Mexic, de la Tikal din Guatemala, Coloseul pe care l-ați văzut foarte mult din Roma, în Iordania la Cais și la Petra, care sunt niște temple făcute în stâncă, în piatră și ridicate acolo. Am văzut piramidele de la Gizeh, care mi-au captat foarte mult interesul. Am văzut templele lui Hatshepsut, de la Luxor, ulterior de la Isis, a lui Isis de fapt, de la Dendera, și multe alte temple pe care acum nu mi le amintesc, dar totuși mi-am dorit să fie să păstrez aceste amintiri și să văd cum ele au fost construite. Toate aceste temple cântăresc în tone enormi și pietrele lor, unele ating între 10-20 până la 1000 de tone, cum sunt cele de la Luxor sau cele de la Gizeh, Cairo, marele piramide a lui Khefren, Menkaure și Cheops. Khafre, Cheops și Menkaure. Toate aceste temple, dragii mei prieteni, mi-au ridicat, cum spuneam, interesul. Am citit, am fost, le-am văzut, am întrebat, am căutat ghizi, am fost cu oameni care să-mi explice felul lor de a se construi. Și până acum n-am găsit
decât a trebuit să pun cap la cap prin logică și să caut în documentare, să caut în medii științifice, să caut cum au înțeles alții și le-am integrat, le-am incorporat și am căutat să le înțeleg rostul. Ei bine, după atâta timp, confirmându-mi aici la Persepolis încă o dată cum aceste temple au fost ridicate, vreau să-ți mărturisesc și ție cum acestea au fost făcute. Ei bine, aceste pietre enorme care stau la baza templelor, cum este și aici în spatele meu templul din închinat sau sanctuarul lui Darius I, cel care a construit templul din Persepolis, de aici din spatele meu, ele au fost ridicate cu următoarea soluție, prin următoarea situație. Mulți au dat cu părerea că aceste pietre au fost sculptate, au fost gravate, au fost oameni care dăltuiau la ele ani sau zeci de ani. Ei bine, asta este o teorie care este cea mai transată în lumea media și, din fericire, pentru mulți oameni are sens. Însă pentru mine nu, pentru că am văzut că nu ai cum să pui la socoteală să dăltuiești blocuri enorme de piatră și ulterior să le transporti dintr-o parte în alta, mai ales cum am văzut în Yaxchilan, în Mexic, în mijlocul junglei, cantități enorme de piatră care nu aveau de unde să fie aduse, pentru că am mers 3 ore până acolo pe niște bărci care erau foarte micuțe în inima junglei și să văd cum puteau acei oameni să ridice o piramidă enormă din nimic din jur. M-am uitat, știam că jungla a fost acoperită, dar nu știam de cât timp sunt acolo și mi-am dat după aia seama că și olmeicii, și tolteicii, și maiașii, și astecii cunoșteau datele, cunoșteau zidăria, cunoșteau cum să facă, dar nu aveau cum să aducă pietre enorme care cântăresc zeci și sute de tone. Ei bine, aceste pietre enorme care tu le vezi în aceste temple care ți le-am spus acum, sunt făcute, nu sunt transportate, nu sunt aduse de peste mări și țări cum s-a vehiculat, mai ales în temple de la Cairo, de la Gizeh, unde se spune că s-au adus de la Asuan, chiar și templul din Asuan, chiar și templul de la Abu Simbel din sudul Egiptului, la granița cu Sudan, nu au fost aduse din alte locuri, ci au fost pietre și piese făcute acolo și o să-ți spun imediat cum. Toate aceste sute de mii de pietre enorme, îți spuneam că mulți oameni s-au oferit cu diferite studii și științe să le pună cap la cap, să vadă cum acestea au fost ridicate, chiar unele cum sunt aici în spatele meu, la Persepolis, la 15-20 de metri înălțime, nu aveau macarale, nu aveau scripeți așa de mari încât să-i pună la acea înălțime. Ei bine, cum au fost făcute? Au fost făcute matrițe din lemn sau matrițe din diferite materiale și ele se închideau și înăuntru turnau compozit. Turnau compozit care era făcut din diferite minerale care erau în jurul acestor locuri. Ele se turnau acolo și se lăsau la păstrare circa 10, 20, 30 de zile până la o lună, timp în care matrița ținea compozitul, matrița ulterior se dădea la o parte și rămânea compozitul ca o rocă, ca o piatră, inclusiv cele din pietre foarte puternice sau foarte tari, cum sunt pe scara mineralului pe care o să le vedeți în aceste poze. Ei bine, foarte multe pietre de lume au fost așa făcute, ridicate în temple, prin matrițe, turnat compozitul înăuntru și s-au ridicat în diferite forme pe care arhitecții vremurilor de atunci le doreau și le știau și astfel puteau să ridice cantități foarte mari. Nu aveau cum să ridice 40, 50, 100 sau 500 de tone cum sunt în templele din Luxor sau 1000 de tone cum sunt la Cairo, Gizeh, în piramidele lui Chefren. Nu aveau cum să ridice la acea înălțime decât prin a se pune una lângă alta, cum vezi în acest film, și ele puteau fi asemănate una lângă alta, chiar dacă nu aveau aceeași dimensiune sau același volum, ele puteau să fie măsurate încât templul să poată fi ridicat. Astfel, foarte multe locuri sfinte de lume au fost ridicate prin asemenea metode și astfel, prin mintea mea logică, pot să deduc că această știință a fost la baza acestor temple din lume, cât și a multor altora pe care încă nu le-am văzut, dar
pot cuprinde în această logica mea aceste lucruri. Am văzut diferite studii, diferite științe, diferiți oameni care au căutat în lungul și latul lumii cum au fost făcute și nu am găsit până acum o metodă mai de bun simț, mai autentică, mai ușor de făcut, pentru că nimeni nu ar fi căutat să aducă de la 500.000 de km distanță niște pietre care le puteau ei turna la fața locului, turnând componentul într-o matriță și făcând orice model sau ulterior sculptându-le după ce matrița era scoasă, puteau fi sculptate la mână doar marginile acestea. Astfel, dragii mei prieteni, multe temple ne sunt astăzi revelate și putem să înțelegem. Pentru cine dorește, dacă nu puteți integra aceste lucruri, vă invit la verificare și dacă aveți lucruri mai pertinente și mai logice de spus, vă rog, împărtășiți-le cu mine, pentru că sunt dornic să știu cum templele minunate ale lumii, cum zeii construiau, cum faraonii ordonau, cum lumea antică își construia propriile locuri de sacrificiu, propriile locuri de venerare ritualice care au fost la baza tuturor monumentelor sacre ale lumii. Până atunci, încă o dată te invit să descoperi și tu, să-mi spui părerile tale în comentariile de mai jos. Dacă nu ai altele mai bune, atunci îți ofer la verificare această teorie. Mult succes și dacă ți este util, un like, un subscribe și un share. Să-ți fie de bine!